v-am la un episod super tare pentru voi, pentru că astăzi o să fim 24 de ore niște șoricei micuți. Ok, da. Și eu să mă dau roată. În fine, apar nu am ce să fac, dar nu știu cum să urc sus. Știți aici. Nu știu cum să alerg. De aici. Uite că sunt scăriți, ați observat? Fix. Pot. Of. Păi da, m-am urcat și acum. Sar aici. Și uite, știi cum nu mai puteți urca? Deci, uite, săriți pe ăsta, după aia săriți pe roată și aici. Când vreți pe cealaltă parte, e cam greu, pentru că e să fiu mai atent. Da. Și noi nu avem voie să... Efectiv. Aici, bă, nu se mai vede capul, mă. Bine, aici e altceva. În fine, hai să sărim saltea cu GGL. Topogan. Da, și vă mai puteți urca pe topogan când vreți să... Uite-mă, sunt pe scară. Ok. Hai să vă citesc cine până acum a dat like și subscribe. Alexiscov, Rixio, Ructosi și ăștia care sunt cu negru nu au dat like. Și acum să dea și ei like. Ne întoarcem mai târziu și vedem. Poate stau la masă și e leneșe să... Adică, uite, eu de exemplu stau la masă, da? Și am telefon în fața mea. Mi-e lene să apăs. Da, mie. Bă. Am intrat în minge. Bă, am intrat în minge. Bă, ajutați-mă, mă! Am ieșit din minge. Bă, nu, iarăși. Vine mingea după mine. Noroc că s-a respawnat. Te rog, nu veni spre mine, așa acolo. Vrei să ne dăm pe topogan? Haide. Oh, da, mai întâi hai să ne urcăm. Facem nicio faptă. Nu știu dacă poți împinge telefonul.
Dar să sparg iPhone-ul. Și asta e că am căzut fix între canape. Da, uite. Dacă mă urc eu aici, stau aici, nu pot să... Am găsit un mână să-mi premiu. Yeee! Aici. Yeee! Ok, hai să vă arăt că el e un abonat. Abonate, stai acolo, dacă vrei. Haide. Abonate, hai! Ești la fel ca mine. Dar fundul. Hai. Ok, nu vrei să vii? Hai. Deci. Ne dăm pe wheel! Eu să mă urc. Uite pe aici. Oh, Super Mario! Wihii! Ok. Aici sunt de la frați. Stai că e ronței. Bine, sunt niște jucării, n-am cum. Jucărie lângă săltea. Ui. What the... Nu, dar zic că paucurii. Adică, uitați-vă atent la asta. Deci, zici că ăștia doi sunt ochii și aici e gura. Nu? Nu. M-am blocat. Habar nu. Pe scara aia m-am urcat. Acum te urci pe masă. Cred că... Stai aici. Aici. Mai aici. Sar. Dăm scaun. Nu ai cum. Cred că știu. Ia stați un pic. Vă gândiți la... dar nu... Nu merge. Asta nu mai vedem. Poate putem să scriem stele și să sărim printre ele. Da. Ciudat, nu putem. Da. Nici nu putem să sărim de aici pe scaună. Deci, sau cred că știu. În fine, hai să mergem înapoi la cușca noastră că mi-e sete. Pleacă-mă de aici, sunt țară. Mă, pleacă, vrei să mă muști? What the... Omulețe, știi bine? Cred că e ceva care s-a respawnat. Știi ceva? Eu o să ling Nigeliu. Sam a dat like. Sau cred că nu a dat like. Acum sunt eu blocat în minge. Pleacă minge, că mă urc imediat. Deci... Da.
începem distracția iar. Mingie nu e color. Practic nu e color mingea asta. Și nu e bine. Și nu știu ce se întâmplă dacă le spun despre toate. Da, și cam acesta a fost cu tot episodul. Nu uitați să vă abonați. Și ne vedem data viitoare. Pa, pa!